pagină în care vă voi arăta mingea mea, adică voi face un unboxing, să-i dăm drumul. Mingea este fix aici, mai ghiciți ce minge este, și cred că v-ați dat seama. Dați puțin că pun așa mâna. Ghiciți. Da, și este Joma. Dacă, nu. Așa, este Joma. Este foarte tare. Eu nu o să mă joc cu ea doar pe teren, afară. Este foarte umflată. Și da. Și cam atât cu acest unboxing. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să dați like, share, subscribe. Pa, pa!